Dragilor, azi am pentru voi un tort diplomat delicios pe care l-am pregătit într-o cratiță. Nu este neapărat nevoie să avem o formă specială pentru a pregăti acest tip de tort fără coacere. Vă invit să rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Începem cu gelatina. Avem nevoie de 3 pliculețe sau 30 de grame de gelatină pe care o punem în 3 sferturi de pahar de apă sau 150 de ml. Amestecăm foarte bine, după care o vom lăsa la hidratat cam 15 minute sau până când vom termina de pregătit crema. Pentru aceasta avem nevoie de 5 gălbenușuri de ou pe care le punem într-un bol mai mare, le omogenizăm foarte bine cu ajutorul unui tel, după care adăugăm zahărul. Eu am folosit un pahar nu foarte plin de zahăr pentru că nu vreau ca tortul să fie foarte dulce. Voi, dacă doriți, puteți să puneți paharul foarte plin sau 200-220 de grame de zahăr. Amestecăm foarte bine până când zahărul se încorporează cu gălbenușurile. Apoi adăugăm 2 pahare de lapte sau 500 de ml. Dacă aveți un pahar ca acesta, puteți să îl folosiți pentru că măsoară 250 de ml. Însă dacă aveți un cântar, este mai bine să îl folosiți pe acesta, deoarece dacă vom pune mai multă cantitate de lapte, la final gelatina nu își va face efectul. Va fi nevoie de mai multă cantitate de gelatină. Punem acum bolul cu cele 3 ingrediente deasupra unei cratițe cu apă fierbinte, care este pe punctul de a începe să fiarbă, și vom începe să amestecăm în compoziție. Vom găti ouăle împreună cu laptele și zahărul timp de aproximativ 15 minute sau până când compoziția va începe să se îngroașe. În tot acest timp trebuie să menținem focul la minim pentru a nu risca să se taie ouăle. Vă veți da seama când compoziția este gata pentru că este mai groasă, va rămâne lipită de tel sau puteți să introduceți o lingură și veți vedea cum compoziția rămâne lipită de dosul acesteia. Dăm jos bolul de pe oala cu apă fierbinte. După cum puteți observa și pe imagine, compoziția s-a îngroșat. Apoi adăugăm și gelatina hidratată peste compoziția fierbinte. În așa fel, aceasta se va dizolva imediat. Amestecăm cu telul până când gelatina este complet dizolvată. Lăsăm compoziția să se răcească complet la temperatura camerei, timp în care ne ocupăm să tocăm și fructele. Eu am folosit kiwi 2 bucăți, 7-8 căpșuni pe care le-am tocat în cubulețe la fel ca și pe kiwi, iar apoi am tocat tot așa mărunt și 3 rondele de ananas din conservă. Puteți să folosiți aceste fructe care vin chiar în conservă, un mix din acela pe care îl găsiți în orice supermarket. Avem nevoie și de 500 de ml de smântână pentru frișcă din aceea lichidă. Aceasta trebuie să fie foarte rece. O punem într-un bol mai mare, peste ea adăugăm și o linguriță de esență de vanilie. Puteți să folosiți și alte arome dacă doriți. Mixăm frișca până când se va spuma și va deveni foarte fermă. Așa arată frișca la final, după cum vedeți este foarte fermă. Acum putem să începem să o amestecăm cu cealaltă cremă, care între timp s-a și răcit. Este foarte important ca această compoziție cu ouă să fie rece complet. O puteți pune chiar și la frigider pentru a vă asigura că s-a răcit foarte bine înainte de a adăuga frișca. Acum putem să punem treptat frișca și cu ajutorul unui tel amestecăm până când aceasta este încorporată în compoziție. Dacă la final compoziția obținută este ușor lichidă, o puteți pune la frigider pentru 15 minute, în așa fel ea se va mai îngroșa. Între timp pregătim și oala în care vom asambla tortul, o tapetăm foarte bine cu folie alimentară și lăsăm ca folia să iasă puțin și pe marginile acesteia, după care începem să înmuiem pe rând pișcoturile în sucul de ananas. Vă amintiți că v-am spus că am folosit ananas din conservă. Așezăm pișcoturile pe rând, așa în picioare, pe marginile cratiței. Dimensiunile acesteia le puteți vedea atât pe imagine cât și în descriere, unde veți găsi și lista cu ingrediente. După ce am terminat de așezat pișcoturile, pe fundul cratiței vom adăuga câte o mână din fructele pe care le-am tocat înainte. În așa fel, când vom întoarce tortul, acesta va avea un aspect foarte plăcut la suprafață. Apoi adăugăm un strat generos de cremă și îl întindem bine pe toată suprafața, atât cât să acoperim fructele. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să apăsați butonul de urmărire pentru a fi la curent cu toate noile rețete. Și totodată puteți să-mi spuneți din ce localitate a țării sau din afara ei urmăriți acest videoclip. După ce am întins primul strat de cremă,
Adăugăm din fructele tocate, tot așa, câte o mână din fiecare. Apoi punem un alt strat de cremă, atât cât să acoperim foarte bine fructele. După care, opțional, puteți să puneți un strat de pișcoturi înmuiate în sucul de ananas, în mijlocul tortului, pentru că așa va ieși mai consistent. După care adăugăm din nou cremă, iarăși fructe și tot așa până când vom umple cratița până sus. Ultimul strat va fi acela de cremă și un strat de pișcoturi la suprafață. Bineînțeles, și acestea înmuiate în sucul de ananas. Acoperim cratița cu folie alimentară de pe margini și vom pune tortul la frigider pentru aproximativ 7 ore sau îl puteți lăsa și peste noapte. În așa fel pișcoturile se vor însiropa foarte bine, iar crema se va închega și ea. Eu l-am ținut 7 ore la frigider, după care l-am scos, am dat folie alimentară deoparte, am pus un platou pe deasupra cratiței, după care am întors tortul pe partea cealaltă. Practic, partea de sus va deveni baza tortului. Mare grijă în momentul în care întoarceți cratița, țineți de mânerele acesteia foarte bine și de platou totodată, după care întoarceți rapid. După ce am centrat tortul foarte bine pe platou, ridicăm cu grijă cratița și înlăturăm și folia alimentară. Și cam așa arată tortul diplomat în acest moment, după cum vedeți are un aspect foarte plăcut, însă după aceea îl puteți decora după gust, puteți să mai puneți ceva fructe pe deasupra. Eu pentru decor am folosit câteva felii de kiwi, o căpșună și câteva bucăți de zmeură. Așa arată și în secțiune, este foarte cremos, pișcoturile sunt foarte bine însiropate și de gust nici nu vă mai spun, este delicios, încercați-l și voi! Dragilor, sper că v-a plăcut această rețetă, dacă este așa vă aștept să-mi spuneți și în comentarii, nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!